Fă urât. Așa. Fă urât. Așa. Ca stăpâna ta, fă urât, hai. Așa, mămiță. Ia fă tu urât completul lui Momo, Raf. Hai, mămică. Ia fă urât. Mușcă. Mușcă, mami. Fii rău. Fii rău, băiatul lui Momo. Fii rău. Mai mult plângi. Handicavatele, tu mai mult plângi. Ce se uite? Mușcă. Mușcă, mă. Raf. Și băiatul, Momo, cu ce te pot, Momo, ajuta? Raf, scoți pe acolo. Dă-ți-l-țuc, dă-ți-l-țuc. Ce, mami, unde vrea băiatul? Vrea sus? Și cum trece și pe mama în față. Gata, hai, gata, gata.